Mulțumesc mult! Am ajuns la un coleg care vi-l prezint prin prisma mea. Eu îl văd o persoană, ca fiind o persoană cu o prezență scenică impecabilă, o voce divină și cu multă dragoste pentru frumoasa muzică românească care o transmite. Cu mult drag o promovează și o iubește. Iubește omul, iubește muzica și asta valorează mult. Faptul că iubim oamenii și aducem o energie pozitivă în jurul nostru și aducem bucurie în sufletele dumneavoastră, eu zic că valorează mai mult ca orice. Dar dacă completăm acestea cu o voce divină, cu un har dat de bunul Dumnezeu, este extraordinar. Eu zic că este întregit și aduce mult bine fiecărui suflet care aude muzica lui. Este un artist care vă va prezenta muzică din Bistrița și nu numai. Și el ne spune așa: am un nume dezmiertat. Aduc în fața dumneavoastră, în aplauzele dumneavoastră, pe colegul nostru Ionel Puiu. Mulțumesc, bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație, Dumnezeu să dea să fie într-un ceas bun, prima ediție, să ne vedem la câte mai multe ediții. Special pentru dumneavoastră, am făcut piesa asta, Petru Moț, m-am îmbrăcat special pentru dumneavoastră în costum. Hai toată lumea să vă văd jucând! Ia uzi! Foarte bine în spate, haideți cu toții!
șala-la-la-la. Trebuie să se împlinească șala-la-la-la. Mulțumesc, mulțumesc!